Uite, Ioana, vreau să zic ceva despre să nu sune prea... Ce să facă? Să sune prea ciudat. Vrei să zic eu ceva ciudat? Sigur. N-am intrat la veterinară. Și am văzut acolo la un moment dat. Poftim? Dar după... Chiar voiam să intru la veterinară. Era foarte important să intru la veterinară. I-am dat seama că asta vreau să fac într-o zi, în timp ce mergeam pe stradă și am găsit un porumbel rănit pe care l-am salvat. Rău atunci... Cum ziceam... Vrei să mergem la un film? Acum? Acum? 28% dintre femei preferă bărbații timizi. Un bărbat timid este mult mai atent la detalii și extrem de șarmant. Abia am comandat, mă gândeam că poate mâncăm și după... Mă rog. S-a întâmplat ceva? Mi se pare că nu ești deloc atent la mine. Veterinara ar fi fost un omagiu adus către toți bubucii care n-au supraviețuit. În memoria lor, eu aș fi putut să-i salvez pe ceilalți, care sunt singuri, în durere, bătuți de soartă. Bubu, porumbelul meu, mă veghează noaptea când adorm. Și nu, eu n-am nevoie de alarmă, pentru că Bubu în fiecare dimineață la fix 7:30 face gugușteac, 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 guguș. Mulțumim mult de tot. 44% dintre femei vor iniția o conversație când observă un bărbat timid. Ai 3 reguli de urmat. Nu o privești în ochi, zâmbești subtil și faci gesturi stângace, dar amuzante. Întreabă-mă și tu chestii. Ok. Zi-mi ce părere ai despre mine. Dacă Bubu ar putea să vorbească, sunt sigură că mi-ar face cele mai frumoase declarații de dragoste. Evident, știu că nu poate să vorbească și că tot ce poate să spună e guguștiuc, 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 guguștiuc. Mulțumim, dar e suficient. Mulțumim. Bine, în 96% dintre cazuri metoda mea n-a funcționat, dar cred că nu m-am văzut cu fetele care făceau parte din procentul ăla de 28%. Vreau să-ți spun că, deși arăți cu câțiva centimetri mai scund decât mi te imaginam în poze, sunt foarte mulțumită în rest. Adică, nu o să prea port stocuri foarte înalte pe viitor, dar e ok. În ultima perioadă am purtat doar Adidas sau ghete fără toc, crocs, flats, balerini sau sandale. Deci ești safe. Mă bucur. Suferi de vreo boală? Acum 4 luni, Bubu a avut un moment de cotitură. S-a îmbolnăvit de tricomonoză. Devenise zburlit. Avea diaree. Era slăbit și apatic. Știi cum mi-am dat seama că devenise bolnav? Într-o lună la 7:30, Bubu n-a mai putut să facă guguștiu. Poftim? Gen astm, diabet sau tricomonoză. Nu, de ce? Nu-mi plac bolile. Că îi plac bolile. Nu mie. La ce film vrei să mergem? Nu cred că mai am chef. Poate data viitoare. Eu sunt așa mai retras și îmi place să fiu descoperit. Și... Mai crezut, nu? Da. Ce ziceai? Poftim? Voiai să-mi spui ceva. Zi. Da, vreau să spun că... Pare foarte, foarte drăguță și... Îmi pare foarte bine că sunt cu tine aici și...
plac porumbei.